pot. Când venea chijăliile, nu ne-a spart... Ce dai de acolo de țiganii, mi-ai fost, dar firează. Nu ne-a spart plăcile după șocul. Frații, când a venit o vijelie, și noi ca proștii, am chemat-o și l-a luat din curte. Nu, uite, noi aveam un salcâm și treceau ăștia alte, Mihai, alte basănică, treceau cu căruța cu coceni. Și vedeam că făcea, știi, salcâmul urș. Bă, Georgică, du-te mă să-ți ai salcâmul, că nici mie nu mi-ar conveni ca să-mi dea pomul după uliță, să-mi dea mie cocenii jos. Că nu-ți convine. Dă-și-vă loc, că dă-mi păcat. În ce tricule? Hai bă, mama, lasă-mă în pace. Aici e Casimuzescu. Țigania. Ole, ia lasă-o licule Iau aici. ce palat. Iau ce palațe la țigani. Ole, pe partea asta nici nu mă uitai. Ole, câte una aia unuia. Păi da. Ia uite, Titi, asta parcă e Maria. Ole, da, aia e școală. Aia e școală. Mama te-a arătat la televizor. A arătat odată la televizor. Și ce au în casă? Așa, aia tot e cu lui. Ăștia pe ce le-a făcut ei? Nu știu, Titi, că de-aia vorbeam eu cu Lorel. Dar unde, mă? Trebuie să fie un mister. Tu ai văzut-o pe aia în ziar cu aurul aia de la Costeș care a avut duminică? Sau ai văzut-o la televizor? Doamne, mâncate! 1200 de